nu-ți faci probleme, că imediat, de mâine, deja am început să aducem materiale și ne apucăm de treabă. Nu te lăsăm să stai timprit. Asta este, se întâmplă, n-ai ce să faci, dar ți-am spus, stai liniștit, că noi deja am luat măsurile și o facem înapoi. Deja am vorbit cu surorile, ce o să trebuiască, mâncare, apă, tot ce trebuie, o să stăm la dispoziție și o să aibă tot ce trebuie. Până când o să o facem. Ai și băieții care o să vină să ne ajute, o să trimit o echipă de oameni să apuce deja de treabă. Dar... Domnule primar, în spatele nostru o priveliște mult prea puțin plăcută. Ne puteți spune în mare ce anume s-a întâmplat aici? Am stat de vorbă cu cei de la pompieri, nu știm neapărat cauza, cred că ei bănuiesc că din cauza unui scurt circuit, pentru că oamenii nu au făcut foc la timpul ăsta și cred că de la un scurt circuit a luat foc și, după cum vedeți, clădirea este distrusă, cred că în proporție de 80%. Câte persoane erau sau sunt în familie? Câte persoane locuiau aici? Locuiesc două familii, este tatăl și mama dumnealor, o familie tânără care au 4 copii și mai locuiește și un nepot. Total sunt 9 persoane. 9 persoane care au rămas fără adăpost? Da, sunt 9 persoane care au rămas fără adăpost. Noi ne-am autosesizat imediat, am venit la fața locului și deja pentru... de seară și toate zilele celelalte de care vor veni până la reabilitarea casei, am găsit ca cei tineri, cei 4 copii și nepotul să locuiască la surorile de la Tămășeni, la acea instituție a surorilor, iar părinții vor merge la o noră care locuiește în alt județ. Până la reabilitarea casei mă voi implica atât eu cât împreună și Consiliul Local, voi cere sprijin și agențiile economice care au materiale de construcții să ajute fiecare cât poate și din partea Consiliului Local o să fie un sprijin și o să ne apucăm cât de repede reabilitarea casei, iar până atunci acești cetățeni să aibă unde să locuiască, o să găsim să le trimitem și mâncare, ce o să fie nevoie, apă, o să ne implicăm pentru acest lucru. Deci faceți practic un fel de apel, pe lângă dorința noastră personală de a ajuta, faceți și un apel la cei care au putere financiară și materială să dea o mână de ajutor. Da, cei care binevoiesc să ajute această familie, pentru că de la Consiliul Local nu o să putem sprijini cu o sumă atât de mare care vor avea nevoie și cu siguranță noi aici suntem oameni de bună credință și ne ajutăm unul pe celălalt atunci când suntem într-un necaz și voi apela la toți acei oameni de bună credință să ne ajute cât pot fiecare și să trimitem o echipă de oameni care să ne apucăm de lucrări, să nu-i prindă iarna cu acest dezastru. Dacă am înțeles bine, din fericire nu au existat victime, adică nu există persoane care să fie în spital sau dar totuși v-ați interesat de soarta lor. Da, m-am interesat de soarta lor, deci nimeni nu a necesitat în spitalizare, dar au fost numai acea spaimă, pompierii au venit la timp și avem și noi echipa de voluntari în comună care au acționat imediat până au venit pompierii și ei au fost foarte receptivi, fiindcă suntem foarte aproape și am stopat acest incendiu la cât s-a putut de repede, dar a luat amploare și știți, focul și mai ales la timpul ăsta de secetă arde, mai ales un acoperiș cu o scânură atât de uscată, vă dați seama că imediat. Dar vom lua toate măsurile și vom fi în sprijinul acestei familii care, până la urmă, sunt un pic cam necăjiți și o să fim foarte aproape de ei și îi ajutăm cu tot ce putem. Până la ce nivel sunteți dispuși să mergeți, atât personal dumneavoastră, cât și ca instituție publică să-i ajutați? Nu aș putea să spun neapărat la momentul ăsta un anumit quantum în lei, că vom discuta cu Consiliul Local să vedem câți bani vom avea disponibil pentru a aproba o sumă de bani, iar agenții economici cu siguranță vor fi darnici și din partea mea și a consilierilor cu siguranță vom contribui cu o sumă de bani care să putem cumpăra materiale și să ajungem la stadiul care a fost măcar casa, să poată locui acești oameni aici. Vom fi darnici și disponibili pentru aceste situații, nici să punem problema.